Așa, să vă arăt aici cum strece logarea la Ducascope. Deci data să punem numărul de telefon, după care să primim un mesaj de validare a numărului, sau cum se spune. Și dăm un nume care să-l avem în chat-ul ăsta de la Ducascope. După care aici cel mai important moment, trebuie să puneți codul care îl pun și eu aici ca să primiți dumneavoastră 5 euro și respectiv eu 5 euro. Dacă nu îl puneți, nu primiți 5 euro, adică este ca un fel de promo cod, da? Cum scrie și aici. Pentru prietenul tău și pentru tine, într-un fel, să primești. Adică primesc și eu și tu. Adică nu primesc numai eu sau eu mai mult și tu mai puțin sau tu mai mult și eu mai puțin. Primim egal, că eu te-am chemat de gen. Dacă arată că este un cadou și l-ai acceptat și pe urmă în profil la tine să arate că tu ești în așteptare a 5 euro. Aici trebuie să te înregistrezi cu buletinul sau cu pașaportul. Așa că îți trebuiască să iei în mână buletinul sau pașaportul și să-l pui în fața camerei ca să identifici că este un document de identitate. Și acum aici să pui o formă unde trebuie să scrii țara, orașul, adresa. Dar e principalul să scrii cu literi latine, să nu fie cu chestii de gen. Deci trebuie să alegi ocupație. Deci verifici încă o dată dacă ai scris toate informația ok și mergi mai departe. După care să-ți vii un mail că adică tu ai trecut o bucată din înregistrare, după care îți trebuiască să dai aici prestul Start ID Identification și peste un timp eu să te sune. Dacă ți-e mai ușor să vorbești cu ei în limba rusă, o să accesezi în aplicații, este în dreapta jos unii setările și de acolo pui limba rusă. Cam atât. Următoarele video o să fie despre cum să fac bani aici.